Tak to. Mamă, ce miroase. Ei, na, miroase. Trebuie să vii de aici de sus, mă, că filmezi mai bine. Dă, fată, mâna, mă. Nu e căcățel. Da, e... Uite cum e. Te dăm pipicul. Angă. Ia vorbește tu, ia uite-te tu acolo. Ia Ce vezi, purtare. ce faci acolo? Ia vezi, mami, ce faci acolo? A? Ia vezi, Tălică. Dă-ți, fă cracii. Dă-ți, fă fată cacii. Dă-ți, fă fată cacii. Tu n-auzi? Așa. Crăcește-te. Căcește-te. Trebuie să dăm mâna cremă. Aoleu, ce ai făcut? Mamă, dacă te-a dat. Ți-a ajuns și în urechi. Și în urechi ți-a ajuns. Am luat-o și pe cameră. Și în urechi ți-a ajuns. Și în urechi, da. Da, mami, și în urechi. Hai că tu stai prea cu minte, rânjit-o. Stai prea cu minte și tu când stai cu minte dai și pe păsărică. Iată, cine e acolo? Cine e acolo? A? Scoate limba. Ia scoate tu limba. Mai pârții așa. Ești fotogenică de mică. Ce e acolo? Vezi tu ceva acolo? Ce e acolo? Nu vezi tu ce se petrece acolo?